Bună dimineața, așa cum am promis, azi prima acțiune de gherilă. Șeful de catedră care e la volan, moi, cel mai frumos, și în spate cadetul, îl mai priceput. O să vă anunțăm cu 5 minute înainte pe cine călcăm, nu de alta, dar să nu aibă timp să se pregătească. Am ajuns acasă la fătucă. Haideți să vedem dacă știe să țină tigaia în mână, pe ce parte e coada la tigaie. Că dacă face știri cum gătește și gătește cum face știri, hai să inspectăm frigiderul. Bă, într-o zi cineva ne bate, știi? Aha, prăjituri. Am făcut de dimineața. Canea, să vedem, bă, ce gătește. Uite, numai bine de prânz. Ia fi atentă. Vreau să fac ține tu asta așa. ardei umpluți astăzi. Ia, face ardei umpluți, ia să vedem. Și vreau să fac ceva. Ia să vedem noi. Cartofi. Vreau să fac. Bun. Deci are carne, are cartofi. Cartofi. Am Fasole bătută. Ce ziceai că vrei să faci? Eu vreau să fac un grătar astăzi, dar... Lasă grătarul. Dar ce? Și ardeia care ziceai că vrei să-i faci umpluțurile sunt. Aia trebuia să-i cumpăr. Asta e carnea de grătar. Da. Lăsăm, n-o Am stricăm. lăsat-o la Bites. Ia să vedem. Deci are carne, da? Da. Bun. Ei, Ia dacă dăm, ai carne la bais. Are legume. Da, am băgat. Are o roșie numai bună de moale. Ia să vedem. O, are ceapă verde, bun. Da. Și... mai vrei și ceapă... Ba da, așa. Și luăm și săită de Marco. Așa, ia să vedem, Denisa, mama, acușica, tot ce am scos de la tine din frigider, e aici. Folosește tu repede să vedem ce poți să faci. Hai să vedem rapid. Fac ceva foarte bun. O să fac ceva super bun. Aici fac, asta e locul meu. Sunt curios cum un are și carne tocată, are și bucăți de pulpă. Ia să vedem. Aprindem o lumină, Dane? Avem acolo, stai. Bun. Și acum stăm să vedem. Ia să vedem. N-am A deschis 3 septare până a găsit cuțită. I-a schimbat bună salul cu la cuțită. Da. Nu e adevărat. Ce vrei să faci cu cartofii? Vreau să-i tai așa foarte, în două, foarte frumos să-i tai, că Așa. sunt fierți. Da. Și o să pun puțin delicat peste fiecare. Și o să îi prăjim așa întregi. Așa. Uite, bunica ta are emoții, vezi? Da. Și nu poate să te ajute, n-are voie. Da, bine mă. Păi n-ai zis tu că mereu are emoții când vii tu acasă? Păi fac are emoții când observații. vin eu acasă, că trebuie să-mi gătească. Pe ce pui mâna strici? Da. E valabil și la bărbați. Cum mai zis? Am zis că e valabil și la bărbați, că ce pun mâna strici. Bănuți și cronometru, pentru că la ce are acolo de făcut, Da. în 20 de minute maxim trebuie să fie gata tot. Da. Deci 12 până 5, ar avea până la, hai, dăm 25 de minute. Maxim. Am pus în acest sos, care este de fapt o roșie cu sare și piper, am pus ingredientul meu secret, pe care îl pun de fiecare dată. E practic un praf magic, care vă va face să uitați ce am gătit, indiferent ce gust ar avea. Chiar dacă va avea gust rău, voi o să uitați, pentru că am ingredientul secret care mă ajută de fiecare dată. Cred că toți aveți un ingredient. Magie cu har, de la Velpitar. Deci, ideea de astfel de acțiuni guerrilla cooking, și azi am ales o colegă din presă, este foarte simplă. Pleci de la ideea că sâmbătă sau duminică te trezești cu niște musafiri nepoftiți. Nu ai timp să cumperi, așa că iei ce găsești în frigider, ce ai acolo, încropești ceva, toată lumea e mulțumită. După care dai tâmpiți afară. Hai să mergem! Hai, pa! Hai, pa! Vezi, ne-a dat afară!